Toaca, lecție dedicată elevilor din clasa a 5-a. Vaca este un animal domestic, membru a subordinului rumegătoare. Din acest subordin al mamiferelor fac parte oi, capre, cămile, lame, cerbi și antilope. În urma utilizării frecvente în zootehnie, agricultură, gospodărie și alimentație, animalele din această specie au primit denumiri specifice în funcție de sex, vârstă și utilizare. Astfel, masculul adult necastrat se numește taur, iar dacă este castrat se numește bou. Femela adultă se numește vacă, iar femela tânără de 2-3 ani care nu a născut încă se numește juncă. Vițelul întărcat până la 2 ani se numește mânzat, iar puiul de până la 1 an se numește vițel, indiferent de sex. Vaca are corpul acoperit cu păr scurt, culoarea variind după rasă. Capul are un bot lung cu buze umede, pe ele găsindu-se nările. Animalul are urechi mobile și cu ochii mari. De gât atârnă o cută de piele numită salbă. Unchiul voluminos se termină cu o coadă lungă. Pe partea ventrală se găsește o mamelă cu 4 mameloane. Fiecare picior se termină cu 2 degete învelite în formațiuni cornoase numite ungloane care le protejează. Vaca are pe maxilarul inferior 6 dinți tăioși îndreptați oblic înainte numiți incisivi. Pe maxilarul superior ei lipsesc dinții, partea anterioară a acestuia fiind acoperită cu o lamă cornoasă. Urmează un loc gol numit bară, iar molarii au pe suprafața lor creste de smalți în formă de semilună. Stomacul vacii are 4 compartimente, burduf, ciur, foios și cheag. Această alcătuire specifică prezintă o adaptare la hrana vegetală păscută și înghițită repede. Când paște vaca, prima dată iarba se adună în burduf. După ce se umplă, vaca își găsește un loc de odihnă și începe să rumece. Iarba revine sub formă de bol în gură, unde este bine mestecată și rumegată, mai apoi înghițită din nou în stomacul foios și de aici în cheag, unde are loc procesul de digestie. Vaca este un animal mamifer. Odată pe an dă naștere unui vițel pe care îl hrănește cu lapte produs de mamele. Știați că în India vaca este un animal sacru, iar uciderea vacilor este interzisă prin lege? Restaurantele McDonald's din India nu servesc hamburgeri de vită. Provocare. Cu ajutorul imaginilor, realizați un ciorchine cu informații privind importanța creșterii vacilor. Vă mulțumesc pentru atenție!